Bună tuturor! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Silviana Băltărețu și sunt make-up artist și blogăriță. Astăzi voi face unul din machiajele pe care le-am pregătit de Halloween. De fapt, le voi pregăti de Halloween. Și fiindcă voiam să fac 4 machiaje în luna octombrie, doar că am fost out of commission cu extracția molarilor de minte vreo 2 săptămâni, așa că voi face doar 2 machiaje din 4. Acesta va fi primul și săptămâna viitoare îl voi face pe cel de-al doilea. Ideea este următoarea, eu nu m-am gândit foarte mult ce să fac pentru aceste machiaje, așa că mi-am luat și o paletă de la NYX pentru Face and Body Paint. Și sincer, eram ok, eu am alb și negru, deci nu voiam paleta aceea, că sunt două. Am alb și negru, ar trebui să iau pe aceasta mai colorată. Da, doar că cam am. Dar oricum, am zis că hai să folosesc totul și m-am gândit că ar trebui să fac ceva cu portocaliu. Așadar, că o să vă arăt în curând ce machiaj vreau să fac. Machiajul pe care îl voi realiza astăzi este un machiaj pe care l-am văzut destul de mult pe TikTok și l-am văzut chiar și la o vlogăriță de la noi, Lorena Șerban, pe care bine. Și mi-a plăcut super mult și cum eu nu sunt o persoană, cum să zic, foarte creativă așa din neant, am zis că mai întâi să-mi exersez mâna copiind machiaje care mi se par mie ușoare și apoi să cresc nivelul. Și, bineînțeles, apoi să încerc să fac din imaginație, fiindcă, sincer, dacă stau acum să fac din imaginație, nu o să fac nimic, fiindcă, efectiv, nu pot. Nu pot. Până nu am mâna... Asta e laptopul meu, de care mă voi folosi astăzi ca să văd imaginea aceea pe care mă voi lua. Până nu am eu mâna să pot să desenez și să trasez linii fără să mă uit la o imagine, da, mă voi lua după machiaje. Așa că o să fac un machiaj care este destul de popular acum, dar e foarte drăguț, o să vă placă. Și este, bineînțeles, inspirat și de unghiuțe. Așa că superbe, ia uitați cât de mișto sunt. Și sper că știți la ce animație fac aluzie. If you know, you're my friend. And if you don't know, nu e nicio problemă. O să zic în descriere. Inspirația de machiaj este... Nu știu unde să o pun, cred că aici. Aceasta. Adică una dintre ei. Eu am mai multe imagini aici pe care mă voi lua, dar aceasta este principala. Și da, să începem. Sper că o să fie ușor. Urați-mi succes! Voi trasa mai întâi cum vreau să arate machiajul cu un creion, mă rog, ăsta spre spune a fi alb, este de fapt un vanila, dar ceva ce poate fi estompat destul de ușor. Și apoi voi trasa cu negru sau depinde ce mare voi face. Ok, let's start! Am emoții. Actually, trebuie să demachez. Cred că o să-l tind mai până aici și o să fac tot gâtul. Se vede ceva? E prea intensă lumina de asta? Anyway, am transat, auzi. This is going to be so hard, it will take me hours. Ok, am dat camera puțin mai aproape ca să vedeți exact ce fac aici. O să trasez apoi chestiile pe care le voi face cu negru. În ochiul acesta. This will be hard.
Chestia dacă că mi-e istoria cu strâmbă, da, e ok. Vedem cum face. Bun. Și acum o să fac cu portocaliu tot ceea ce e pe lângă ce am încercuit cu alb. Doar că mi se pare portocaliul ăsta puțin cam prea roșiatic și mi-a trebuit un portocaliu mai spre galben, așa că o să combin acest portocaliu cu acest galben. Folosesc apoi o pensulă de fondeten plată pentru a aplica produsul. Nu știu dacă e cea mai bună alegere, pot fi prosti. Nu știu unde se aplică. Aha. Not bad. A trebuit să-mi prind părul ca să pot să dau și pe gât. Și am zis că mai întâi să acoper zonele mai mari și apoi să mă chinui la alea mai mici. Dar, boi, o să am nevoie de produs mult. Nu vreau să-mi imaginez cât o să dureze demachiarea. Holy crap, I really don't want to imagine that. Mi se pare că este puțin cam spre roșu, dar este ok. Ai. Bun, și acum sper că nu miresc rosa. Am terminat cu corpul. Vreau să spun că este prima oară când încerc Face and Body Paint-ul de la NYX și mi se pare genial. Se blândește foarte bine pielea. Relechit. Ok, și acum am luat o pensulă mai micuță ca să mă concentrez pe zonele astea mai fine, să zic. Trec acum la negru și voi folosi din paleta, flash paleta de fapt de la Make Up Forever, acest negru. Vă recomand paletele la NYX că sunt mai extreme. Dar da, și voi trasa acum conturul cu negru. Am pus aici pe mână și am luat o pensulă subțirică.
Bun, am terminat cu gura, am mai făcut și câteva mici ajustări. Și acum trec la ochi și cred că o să lipesc puțin sprânceana cu lipici. Vedem dacă merge. It should. Am dat puțin cu negru din greșeală. Am mult, de fapt nu din greșeală, mai mult fiindcă am vrut să văd dacă merge. Dar nu e lipit de care trebuie. Oh well, mă descurc cu ce am. Bun, și acum hai să încercăm să pictăm peste. Se cunoaște? Nu se cunoaște. Am o oglindă în partea aceea, fiindcă am fost o deșteaptă și mi-am lipit o oglindă de ring light. Și de-aia mă uit tot timpul acolo. Așa îmi dau seama și dacă filmează porcăria asta, fiindcă de multe ori mă trezesc că îmi pierd filmările. Goddammit, nu am fost atent. E ok, se poate corecta. Să văd dacă corectez direct cu asta. Și apoi cu portocaliu. Ok, what else? Să fac și partea asta neagră. O să mai lucrez la ea după ce mă dau cu de. Bun. Până atunci trebuie să trecem la linii. Aia să fac cu alte culoare, nu știu cu ce culoare să fac. Bun, pentru linii văd că este folosit un maro care este apoi estompat cu fard. This is my guess at least. Și acum să găsesc o pensulă potrivită pentru acel. Cred că asta merge. De linii. Let's try. Mi-am pus niște maro. Mi-am pus maro din paleta, probabil știe. Paleta Flash Palette de la Makeup Forever. Now let's. Eu și dungile drepte. This shall be. Nu, de fapt nu sunt drepte. Perfect. Că nu mă pricep la dungi drepte. Să te fie cam groasă asta. Dacă e cam groasă. Hai să nu mă risc totuși. Și așa nu prea mă pricep. Nu vedeți? Great! Eu sunt aici doar. A lăsat niște spații goale. Deci ce văd eu acolo e că au maro în mijloc și după aia au
roșu pe lângă. Hai să facem și noi asta. Deci maro. Adică eu am făcut asta cu maro, dar totuși mi se pare că tot trebuie și niște fard. Folosesc fardul maro din paleta Kat Von D 10th Anniversary Palette. Pentru un moment acolo am uitat engleza. E ok, nu v-ați prins. Va prea groase? Nu cred. Hai că vedem acum. It's taking forever. Acum înțeleg de ce lumea se plânge de chestia asta. Chiar durează 10 ani. Bun, acum o să încep să fac cu roșu. Păi, I'm not sure this will turn out okay. But I'm gonna wing it. Yeah, nu știu ce fac aici. They shouldn't be saying this, but I don't know what I'm doing. I'm just winging it. I'm not sure I'm doing this correctly though. Da, ideea este că oricum trebuie să fie mai blurry ăsta, să nu fie atât de bine conturat, deci... No, so maybe I'm doing a good job. Nu. Apropo, acum folosesc roșul ăsta maroniu, tot din aceeași paletă. Și cu o penzulă conică. Da, eu nu prea văd acest roșu, două. Oh well. Cred că tot trebuie să mai vin cu culoare mai deschisă după. Ok, it's working. Ok, acum o să încep să fac niște... Dumnezeu știe. Nu știu că nu e gata. Trebuie să difuzez și mai mult acest fard. Să fac așa. Și cred că va trebui să revin iar cu maro sau ceva pe mijloc. Da. Ok, am luat o pensulă curată, fluffy, ca să fac difuzarea asta. Și blending. Măsurez de veșnicie. Ai vreo face painting, Silviana? Faci face painting. Și că la un moment dat va trebui să schimb și pensulă. Este să fac niște treceri, dar trebuie maro. Trebuie să folosesc maro cam peste tot unde e dunga asta. Va începe să arate ceva? Eu așa zic. Eu așa sper. Trebuie să difuzez și mai mult ăsta, s-a cam mutărit. Hai să iau alta. Ok, am revenit. Este un roșu pe mijloc pe care nu am reușit să-l obțin, așa că îl voi adăuga acum.
Am aici de la Melchior mini paletă de favorites și voi folosi acest roșu drăguț. Kiss Me. Kiss Me, ok. O să aplic o pensulă conică și stați 2 secunde. Da, începe să arate ceva, adică din ce văd eu aici chiar arată super fine. De la distanță. În apropiere. Ok. Vedem dacă o să ia ceva. Ești un punct, asta ești. Nu mi se pare că roșu să face o mare diferență, dar... iar a rămas spate. Blend it out, god damn it. Ok, I'm gonna let it go. Nu se prindește ca lumea și mi se pare că mai tare strică. Am puțin negru și... unde e, doamne, aia de negru? Am puțin negru și sus, gen sus de tot aici. Că practic de aici pornește. Și este blenduit așa în jos. Și cred că e, da, cam la fiecare chestie în parte. Deci mai adaug negru aici. Da, foarte puțin așa. Bum. Now let's blend it out a little bit. Are sens ce fac eu aici? Mie nu mi se pare că... dar se vede... se vede mișto la distanță. Ok? Ok. De la distanță are sens. De aproape sunt ceva în genul... It's not working. Așa, bun. Mamă, deci m-a scărpinat. Am scărpinat. M-am mâncat nasul aia, zic, dar le-am combinat. Scărpinat ca lumea, adică mi-a înțepenit atât de tare fondul că efectiv m-am dus să-mi iau o pernă, că nu mai pot doare rău de tot. Ok, deci ideea este următoarea, că trebuie să trec și la partea cealaltă, și anume partea asta în care voi face un machiaj glam, mă rog, un machiaj normal. Și o să trec acum că nu mai pot să mă blochez acolo pe partea de pumpkin și nu vreau. Bun, o să folosesc de la NYX Can't Stop, Won't Stop nuanța light. Și o să încerc să pun pe mâna asta unde nu prea mai am loc, dar... am pus cam mult. Am pus aceeași cantitate pe care o pun tot timpul când mă machiez. Upsi! Da. And this will be interesting. Să încerc să nu stric ceea ce am făcut deja. Ce rece este acest minunat burețel. Doamne, trebuie să am mare grijă. Trec apoi la concealer și voi folosi de la Tarte Shape Tape Concealer nuanța 16N. Aplicat direct pe în față, tot asta. Voi încerca să blendez cu burețelul și apoi părțile în care nu ajung o să ne fac cu o pensulică. So scared. O pensulică sintetică. Trec apoi la conturarea sprânceană
Shiny și voi folosi de la NYX Feel and Fluff nuanța Auburn, care este așa mai roșiatică. Trec apoi la fargi de pleoape și voi folosi fargi de culoarea pielii din această minunată paletă. Kat Von D Anniversary Palette 10th Anniversary Palette. Ok. Folosesc fargi de culoarea pielii pentru a seta concealerul. Too close, too close. Bun, și trec apoi la culori și voi folosi, fiindcă, na, este pumpkin, o să folosesc tot paleta aceasta minunată și voi folosi culorile astea. Adică, why not? Deci am o poziție foarte ciudată în acest moment, dar mă doare și spatele, mă doare și fundul, așa că... Și o slăplată. Și voi folosi cea mai deschisă culoare și anume acest galben. La următoarea culoare și anume portocaliu. O să-l pun puțin aici. Și jos. Trec apoi la cea de-a treia culoare și anume acel roșu pe care l-am utilizat și mai devreme și voi pune în Copen's Fluffy, voi pune colțul extern al ochiului. Și apoi folosesc clipiciul acesta, că îl voi pune în interior. Because glitter is life, even if you are a pumpkin. Ok, restul machiajului de beauty l-am făcut off camera, fiindcă v-am arătat până acum la machiajul de beauty o groază, așa că vă las pe aici pe undeva niște link-uri către celelalte, dacă vreți să vedeți. Îmi prinde părul acum. S-a desfăcut părul. Așa că să continuăm machiajul acesta. Face painting. I-am pus și gene false. Fapt, o geană falsă. Ok, continuând. Acum vreau să mai definesc linia aceasta neagră. Dunga mea neagră. Unde este? Și voi folosi aceeași pensulică subțire. Noroc că încă mai am negru pe mână. Încă mai am multe chestii pe mână. Și acum să nu stric și ce am făcut în partea saltă. Ce bine ar fi. I don't know about that, man. I think this is it. Mai am ceva de făcut? Da, mai am de făcut multe chestii, de fapt. Să mai definesc niște chestii pe aici. Am multe pensule freste. Așa, și trecem acum la piese de rezistance. You ready? La pièce de résistance. Cred că îmi lacrimează ochiul. Nu prea o suport. Oh, și am putea să fac această corectură. Dar, da, aceasta este la pièce de résistance. Nu știu dacă pot să fac pe filmare.
direct. Prea mult. Ok, fie. Dar ce spuneți? Ce este lucrul final?